all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. For just as we go, laughing all the way. Till the bell rings, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Eu mă, Crăciunițele, mă, nu le-ai văzut, mă, fac. Eu le-am văzut la mine acasă. Da? Da. Ce Crăciunița? Dai telefon, vine Crăciunița. Ești Crăciunița? Nu, mă, dar la televizor mă arătam manechinii, știți, vine acasă. Ai vrea tu? Eu am zis că astea sunt Crăciunițe pentru Buci. nu pentru copii. Ce? Eu copil și eu vreau să fac mulți Crăciun. Nu, măi, eu știu acum. Da. Mult Crăciun. Iulia, ce vorbești? Vă vin, vai, îi vede bătrânul să vede. Și ăsta chiar o zic. Deci când vede mâine taci o casetă, nu vede, băi, pun plasturi în lău. Băi, să mor eu. Da, mă, mă înregistrat și ea ce zici, că cu plasturi, nu, le pun. Nu lasă, plasturi, bă. Mamă, Raiului, frate, turma tatălui, lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Dar chiar Maica precista, linul lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Lângă ea unui lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Copilașul când plângea, puiul când plângea, Maica Sfântă legăna, Maica legăna, linuri lin și iarăși lin, bate... Colinda, ia că vreau colinda. Corect, da. Băi, cât ascultă, mă, cât ascultă. Striga ce mai tare. Mamă, ce-am Eu nu ne-am omul. Hai că-ți vine câte puțin. Haideți cu curaj. Bă, da, mult să văd. Dați luceane, mare? Nici la gând. Bagă la mine. Da, și pleacă. Băi, uite ăsta încoace. Dar și Iulian, uite la el în culmea fericirii. Hai, ce culme, 200 de kg pe mine. Deja am pus și la picioare și s-a tropeat, mă trage în cârcă. 56 de kilograme, am două dracu de treabă. Dragi kilograme, dragi. Ce face? Cosmina, mai mișcă de un pic. 56, și eu. Ce face ăsta aici? Mițule, iei foc. O telefon la Iulian, dar mai spun așa. Care e asta? Toată lumea! Da, acolo.
Poți să mai aduci 6 kg. Bă, dă și mie, bă! Stai, mă. Dau și eu. Stai să le filmez prima dată. Bă, că filmezi tu pur și simplu, mă. Da, dragă. Da, dragă. Asta am făcut. Nu am pahar de vin, bă, ia. Strup ceva, mă. Dacă mă rog. Cine mai vrea? Eite! Bă, vezi? Nu mai pun una, că dau din casa ăla. N-am mâncat. Nici nu. Ceau toți. Hai că le-am o să bine mai bea, atunci să nu se până. Unde, bă, tu nu-ți calorifer. Uite, mă, și Sunte la camera ascunsă. ăla, a lui Călagă e nepot. De acolo, fii atent. Gioco di mano. Gioco di buccia. Chiar, bă, Luigi Mafia. Lasă-i buccia. Hai, lăsați filmatul. Mere, bă, de aici. Uite și mea și filmă și mă. Hai să vedem. Intre și filmează ca lumea. Hai să vedem. Băi, am una, băi, bă. Zâmbești. Care e ascunsă? Trească la mulți ani, 500 de lei. Asta mea, mă. Bă, ce faci, mă, dai bine? Nu, bă, hai să vedem. Culcat! Vii la mine, vezi, dau de mult, te înveți, stai prin toată. Du-te, văd, la dieta. Hai la turai și turăm! Hai, ia-ți bulanele la mine, la mă. Hai, vine aici, bă! Urma tatălui, linui vin și iarăși vin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Dar la urmă cine sta, oare cine sta? Da chiar Maica Precista, Maica Precista. Bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Lângă ea un legănel, leagă legănel, cu un copilaș în el, copilaș în el. Linui lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. La nu am uitat de tu. Copilașul când plângea, puiul când plângea, Maica Sfântă legăna, Maica legăna. Linui lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. La mulți ani! Caseta mea. Eu aș camere, băi! Nu fac! Așa o pămărișo masă, băi! Băi, dai gândire la ea! Avea o oră. Bă, dar nu așa o Hai, noroc! Micule! Bă, Micu! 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 Hai! Hai, că l-a nimezi ăla! Stai, bă, bătrânul, pentru ce mă bate? Și mă bate degeaba! Așa, bă, du-te, o! Uite acum filmează, bă! Bă, Ia, bă! Ia, bă, tot peste cap! Bă! Ia, bă, Turma tatălui, turma tatălui.
Uite-te încolo! Că e mai interesant! Frunza lin, lin și iar. Lin și iară lin. La urmă cine sta? Ăștia nu înțeles scrisul, bă. Nu contează imaginea, ascultă distinct. Chiar Maica Precista, Maica Precista, lingui lin și iarăși lin. De ce scoți limba? Lin și iarăși lin. Bă, ăștia până la baby lui voi ghițați gata. Leagă legănel, cu un copilaș în el, copilaș în el. Hai, și iarăși bate vântul frunzalin, lin și iarăși lin. Mai slanul și la multă. Bă, mă bag de rușine. Căzui, hai rău, ceau, servus. Servus. Laie. Ok. La băiatul Irou, bă, la băiatul de rușine. Iron Maiden. Bă, dar sfârge imaginea, bă. Stai că merge bine. Ce să fac? Dați-un leu pe fratele! Bă, eu nu mai văd, bă. Bă, știu. Hai că îl bage, Tu nu vezi de obicei, bă. Ai oaspetă bună, hai! Ne dați voie să colindăm. Puteam să colindăm sau îi dăm așa pe Gorfașii mei ieșiți afară! Hai, bă, să fiți, bă! Înutru! Hai, gorfașii mei ieșiți afară! Cât de nu vă fac! Ce, bă? Bine, bă! Eu! Ală că se gata curentul, băi! Hai! Ziceți, bă, colinda, bă, nu intrați așa, bă! Tu sunt dealul șurii! Hai, bă, să zicem colinda, bă, nu ce să zici? Da, chiar așa, bă, ăștia Hai, noi încep! Noi înăuntru! Hai, gata! La poarta raiului, poarta raiului, baște turma tatălui, turma tatălui, linului lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Dar la turmă cine sta, oare cine sta și lin? Dar la poartă e legănel, leagă legănel, cu un copilaș în el, copilaș în... Băiatul! Vai, fii atent de acum, echipa de intervenție, mă! Băi, rău ești, mă! Așa ai ajuns! Așa ai ajuns de rău! Nu mai mare! Avioane de alea de luptă! O, ce mă cam, bă! Mie îmi spui, bă! Bă, nu fi nebun, mă! Ramona, da! Vezi cum ara, ia! Mă ui, mă, ce frumos! Uite, ăsta e frumos, ia! Stai un pic! Nebunule! Nebunule! Ai, nebunule! Cântă la televizor, mă! Cântă la televizor! Noi am învățat ca! Păi da, de-aia am zis! Asta prea are, vreau să fie. E normal! Nu e normal! Plătosul ăsta îl filmezi, măi! De ce plătosul? Bă! Ăștia-și facem varză pe pictoraș. Mor eu dacă am varză, fac pe pictoraș. Tot îi să cânteare acasă. Cântă! Au, bă, cântă! Bă! Ce să trag procine, bă! Gata, că am mult de vorul din cap. Ce o problemă? Da! Ce problemă? Mai ești plată? Lasă-mă în pace! Lasă-mi ce dau. Până aici, mă, până aici, mă.
până în Binează-vă că mă scrie pe acolo la prins. Știu că e șmecher. Dă-l coajma cu platou, să mă vadă cu platou că e șmecher. Ai șervețel. Da, nu. Nu merei. Eu am să mânc. Da, numai că mă filmează la. N-avei. Parcă o duc sau îl? Parcă asta. Acum. Da, poate filmează. Dar nu fă jocuri de lumini cu mine, bă. Robocop. Băi, da, băi, că bine. Când se aprinde pe ăla, se luminează, se filmează. N-am. Și pe colegi. Și pe prieteni. Băi, eu nu mai stăm. Adică stați, 5 minute. Nu vreau. Maica Fregista, Maica Fregista, linui lin și iarăși lin, bate vântul frunzalin, lin și copilașul când plângea, puiul când plângea, Maica Sfântă legăna, Maica legăna, lin și iarăși lin, bate vântul frunzalin, lin și iarăși. Dar vă rog frumos să faceți cu fața, nu cu spate. Și acum extraordinar, uitați aici, prim model mondial, uitați-vă. Cine-i cu țuicomicina? Eu vreau țuicomicina. Eu beau! Oh, de aia! Dacă erai văzut nici la seara, mi-e Dai cu aduc și pahare? oh, iar mă plează asta, mă. Se curge. Eu nu ți-ați de acolo. E ca gol, hă? Gol! Ce faci? Bă, miroasă. Ceau, Cosmin! Bă, dă Ceau! Ce am eu? Ăla doarme, lasă că e beat. Mamă, de mai beau. Bă, dă să iau și eu așa un miros mult. Deci bancă, bă. Bată-ți cu camera, bă! Nu, ce vrei să te dai mare ca ai cameră? Mă ia cu capul, bă! Hai să-ți miroși! Dricu, bă, să miros palat cu ăsta afară. Aia. Așa filmează că vine, îi lăsam. Ce gândă și Cine a făcut asta? Și atâția îi fac. Zile că tu, Nu știu. De la tâmpat. Mă duc și le spart toți la mașină. cu mâna pe stomac. Cu inima. N-ai tupeu. Nu mă să te vezi, mă vezi, Eu cu mâna pe inimă. Bine. Inimă. pe inimă. Dar nu mi-i da ceva, dar lumea aia se supără și de aici. Ce mă, că pameiul nu s-a m-a pus piciorul 7 luni rămân. Ameniul. Dați mă. Ce ameniul? Ameniul sună la Ameniul pentru cine? are un ghișe. Da. Stă afară. Viață, sănătate! Eu de-abia am rezolvat. E pizda, ăsi. Ia uite cât Avea o școală de lui Iulian și Abelor. Și idiot. O cancela să mă apucă. Idiot, mă, să mă. Ce păcătos. Nu-i trebuia să te Ca un foc, mă. Bă, dar adu... Și-a spate. Păpucii mele răjesc vedetă. Să fie după aia mici. Da. Filmează! Yeee! Unde merg? Lasă trebuie că mai desface. Mamă, dar să vezi ce-i dincolo, că mi-o vărsat pe jos. Căprioare, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat, dom, dom, să înălțăm, au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm, au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Că facă din brana lui, dom, dom, să înălțăm, veșnic frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Veșnic frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Hai gândați, hai! Dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Bravo! Foarte ieftin! Nu era plămită, tanti voi chita. Băi, ce camion ăsta! Da, măi, inspirație, mă. Muniție, mă. Dai mă, ce mă! Că curge! Să rămână. Ce e, buțea?
Ai ce fain curge. Eu la Colinda a fost înainte, dar la dimineață înapoi. Iată mă, te mulțumesc, mai copii. Păsărel! Sănătate nu mă vine. Dă pătet! Alo, alo! Hai bă, bă, băi! Bă, nu fugiți că mă am, mama mea! Ce mă face, mă, baby, dacă vreau, beau, dar... Tu, mami, ți-e zădit cu aia pe tine, mamă. Hai bă, căluba! Eu iau! Dați-vă la o parte, fraților! Dați, pătet! Frate! Ceau! Fetelor! Nu poftiți la lăuntru? Hai acasă! Hai acasă! Hai că noi plecăm, noi suntem gata de plecat! Știu că vreau să plecăm la Colinda. Poftiți în lăuntru? Ăsta-i dați-i smile. Ui, acolo-i cărpiți. Îndrăzesc, mai grijă să nu... Vezi că vrei să Să nu dai foc la casă. Vezi că vrei să studească acolo. Hai, că aveți... Hai, băgați-vă acolo. Diva, cu și-aș avea oamenii buni. Oamenii buni! Și-aș avea oamenii buni! De sâmbătă până miercuri! De sâmbătă până miercuri! Și-așa oameni ca noi! Și-așa avea oameni ca noi! De sâmbătă până joi! De sâmbătă până joi! Și-așa avea oamenii tineri! Și-așa avea oamenii tineri! De sâmbătă până vineri! De sâmbătă până vineri! Și-așa avea și eu și tata! Și-așa avea și eu și tata! De o sâmbătă în alta! Hai că-i gata! Sâmbătă în alta! De n-ar fi horică în sat! De n-ar fi horică în sat! Niciodată n-aș fi bea! Niciodată n-aș fi bea! Dar așa horică este! Dar așa horică este! Eu la numesc de pop! Cine vrea vina? Bă, stai să nu mă pula, deja dau la tot. Hai, mai zi una! Deja le ia! De miercuri! E Mercur! Dă-i drumul ăla ca să-și ne părăște! Pe Marc, ca stoporul să cântă! Dă play acolo, scolim! Puta mă ăsta, dă drumul la boxer! La boxer! Nu, la suita mea! Și să cântem muzica! Să joace la maximă! Să joace! Nu mere pută! Mere mă în casă să vă dăm cu Andreea! Lasă că plecăm! O, tu! Ia bă, să zicem una de la mama. Hai să moară măta, să moară! Să moară Să moară măta și tatăl ăsta, mă. Nu mă! Sororile tale. Dar când moară măta? Băie! Nu mă. Bă, scaune, nu mai scaune. La bun, la bun. Colinda! Ce? Și este șocul ganat! Dar ce să fusoală! Cum o fac? Dar spus, de la fix de mai asta! 58, de la fistă. Bă, Ce mă ce nu știi cum e. Să mâini să-mi bate ce primești și eu. Orice veste minunată! Zi una de la mama ei, dar de la mama ei așa. Nu mă. Zi una de la mama cum e aia? Corina. Prințul femeilor, cum e aia, mă, pulă? Prințul femeilor. Cum e aia, mă? Cum e aia, mă, cu prințul femeilor? Așa, e gata. Nu. Camera.
N-ai fost acolo, Dragostea în față de tine. Eu știam că ești o inversat. Bă, tatare ești, bă. Ceaulică. Ceaulică, trească nașul mare. Casă de piatră și de bolovan de aia. Nu mă mai lasă. Acum. Noi ce-am zis, mă. Închide gura, bă. Mică, O, ce vezi terminat? iar filmează omul ăla. Gata, bă, tu taci. Și nevea și... Ia uite, că veni baby cu treaba cu problema. Părerea mea că trebuie voi, hă? Bă, dar dacă pe soră, unde e soră ta? Dorme. Doarme? O sculăm mințo, așa-i? O sculăm. Eu sculăm. Ne-o sculăm și mergem la ea. Eu mă spate pe mâini. Mai spate pe mâini? Bă, nu, gata. Hai că am mușcat. Nu mă cred că ne filmează. Bă, ce-o culul, Gheorghe? Nu. Bă, zi-mă cum e aia? Bă, barba mea țesură? Jur că e gaură de... Scule! Jur pe barba mea și-o. Dar cum era bancul, mă? Nu se vede. Cu bulănica, cu chestii. Bulănică cu bulănica, lasă. Nu, mă, dar ți bancul cu bulănica la școală. Lasă tu bulănica, lasă băiatul cu bulănica. N-are treabă. Bulănica e bulănica, că Avea treabă cu treaba noastră, mă. Zi-mă. Stau la masă, beau petrol. Stau la masă, beau petrol, sunt prințul femeilor. Să mă ies nevasta mea, știu că ți-am mâncat viața. Opa la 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 la, opa la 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 la. Opa la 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 la, Du-te acolo, mă, gata că m-am plictisit. Ce să merem mânca? Bă, merem la Andreea, mă. Da, bă. Eu mă duc că se S-a pus femeia la mine, frate. Trăiască la mulți ani. Scuze la unde e constant. Hai, bă, cântați la mulți ani. Hai, Mulți ani, bă, Hai, bă, să vedem. cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți. Zile senine și fericire la mulți ani. Să trăiți, la mulți ani, să trăiți. Cine ne spune ianuarie. Hai sus, hai sus, hai sus. Nu mai jos. Să bea paharul până la fund. Nici un pum în gură și să ne... Gata, over. Bă, stai în gură, vei să vezi străina mea? Am străina dreaptă, băi! Eu vă împătrâna, am făcut pe tot. Vai, uite-o, nu de mamă, cine ușa? Hai, tu. Am mâncat. Bă, bă, puteți. Mulțumesc! Hai, gură! Unde dormea? Hai, Vedeți, a fost cu violul! Cu violul! Poftit! Băi, Domnul Hristos, iară-mă gura mea, Domnul Hristos. Și să va picioare, mă, tu dai seama, mă, nu pula ta. Uite, oși, ce vezi doriți? Nică, firea! Bă, să știi Bă, Cosmin, să știi și asta, bă, cum mâncă de baby, bă. Băi, să știi și asta, bă. Bă, Cosmin, să mâncă de baby. Ce supără mă jupa? Nu, este Gata, acum vezi că înregistrezi acum. Ok, good, Gata, să moară Veta! Gheorghe, Bă, care un pic pe bătuiești! Casia! Uite aici, ce acolo! Băi, trei, Ceau, bă! Dă-și aici, bă! Doamne, Debi, spune asta, bea un pahar și Casi, dă-și aici, bă! Bă! Aici! nu dai gură, că nu gură, că
Sonica, cum îți place? Pune Mirela. Uite-o pe Mirela! Mirela! Eu nu pe-l-am făcut. Ce ești aici? Gata, acum ați gata. S-o țin, dragă, s-o țin. Bă, păsăre, lasă mâna, bă. Vezi că te filmezi. La vară mea, ești nebun. Să te filmezi și eu pe tine, bă. Nu. Nu vă mine, bă, nu vă mine. La mulți ani, trească. Bă, Trească, gata, bă, gata. dați-i tu mură, bă, gata, hai. 2 secunde aici, bă. Nu, că-i Bă, bă, nu fi mai rău, așa să fie. Ceau. bă, că te nesimțire în casa asta, bă. Ce nesimțire în casa asta, lasă-mă, mă. Că te simțire în casa asta, ele că îți paharele goale, mă, filmează, mă, uite. Ia mie convectul, bă. Paharele goale, bă, paharele goale, Da, bă, bă. paharele, bă. Dar nu cum bagă în ele, bă. Așa, Casi, așa. Așa, frate. Uite cum s-o umple capul drumul. Oh, mânca mea. Hai, bă, nu goli, bă. Uite, bă, domnul Veri cu magă pahare. Culme! Mai trebuie și vinați, bă. Hai, Mirela, uite-te la cameră, vai ce ochi ai nebun. Bă, aici, bă, la mine, la mână. Dar numai că te strâng. Bă, homie, mă, n-am de caseta. Lasă-mă cu domnișoara, bă. Bă, cine, bă, Cipri? Da, așa mai sunt. Mirela nu mai are ștrapă aia și fusta aia. Tu geaca asta are... Doamne, bei café! Bă, da, m-aș pula aia. Eu! Ce, mă, care cu cafele? Nes! Ai Nes, bă? Are cu naturală. Nu bag cu aia. Te fac pe fața ta de smecheră. Ești penar de la mamă. Ești mâină de carietă. Ce? Da, tu ce cumpără? Capul de măsărutor. Cosmine, bă, uite aici pe noi doi. Uite aici, Mițu trece aici. Pomponarii satului! Ei, nu-s eu! Stai, bă, uite aici, cum îl pup, bă, uite aici, haide. Nu mă, nu, hai. Așa, dă-o limbă. Hai, bă, uite aici, cum îl pup, uite aici. Hai, mă, pună, treci la Am pună. vrut să zic că ăstea bolnavii satului. Bă, ce vângolică capul întâi. Ce? Hai, bă, hai, lasă-te. Dai voie. De ce? Așa, Mi s-o noroasă, bă, uite. Filmați-mă, că nu vrea să dai voie să vă sărute. Bă, nu le... Bă... O singură dată. Fii atent că te filmează, dacă nu le dai voie să te sărut, să te Odată. sărutăm. Bă, pe obraț, Primează palma acum, primesc. The summer is magic. Asta care registrează. Hei! Ho! Apoi ho! O, băhura! Muie, nu se vede, putul în gură. Uite aici, uite aici, ai bă! Muie! Muie! Da, nu pui. Da, mă, ce pui, mei? Bă, de asta n-am putut voi decât râdeți. Baterii! E, bă, e chip-chip dosus, mă. Geacă numai la mort acasă, că Creatorul lui, bă! să știți, bă, asta mă văd. Ia dă-mi un altă picat, bă! Ia bă o țigară! Hai, mă, odată. Hai să jucăm bani. Bă, dar bă, stai ceapa, mă. Wow!
de vin arsul, bă! Uite hoții. Eu. Ai curvă ești tu, Ioane. Ce bătaie cu săpau! Hai să ne duce! Băi, fii atent la mare, ce tricuri are! Țapănă! Că bate să înălțăm, când boierii nu s acasă, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, pentru frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm, pentru frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Dai, și-am plecat în casă la mâncare, la... Descălțați! Nu! Bă, descălțarea la ușă că face frizerie! Vina, mamă! Se ridică am două formele, o să stachem. Nu mă importat cu Ei, discă cu camera! și-o trimit pe scrisoare cu mine dacă scrisoare cu mine dacă nu potează surori așa de văzul lumii, bă! Mamă, bă, ce-ai făcut? Dacă mă fac și pe mine. Ce-am făcut? Trebuie să treci bine cu noi. Da, era bine. Da, era bine. The sun will be shining tonight. This love is forever. Hold tight, the sun will be shining so bright. This night is forever. Bă, ce asta, bă, cu el să l-am făcut! Havane fumează! Dita mai la bustul! Bele fină, bă, bele fină! Dar zic că nu e așa! Are pulă! Are pulă! Aveți! Nu dai de rău! Ce-ai să zică ceva nou? Are curaj! Gata, gata! Mie mi l-a arătat, bă! Hai! Ipă, Mirela, noșcă! Se moare copii, bă! Așa se face, bă! Auzi, bă! Se moare copii! Bă, nu așa din chef! Așa, așa se face! Face așa! Fasole! Bă, dar fasolă, băzână, lacă, mă, servescu! Băi, îți dă mine acasă, nu? Alege, eu m-am ales. Îl bag cu gălușca lui. Alege o parte! Hai, mă! Hai, bă, hai că știi că-ți face. Hai că știi că-ți face. Dracu pe alea pe aia, mă. Zic ele că nu, dar tot timpul. Hai, mă! Hai, da, mă. Păi, ce hai, da, mă. Cosmine, Aha! Copii, zici, bă. Hai, nu vezi la casa. hai, bă. Vezi că îi place la vecină. La vecină, da. Tu-mi place de ce? Hai, nu e altceva, bă. Dar cu și ăla, uite, poate nu. Domnul, domnul. Dă-mi, bă. Hai, mă. Dacă nu dau problema. Se vede Sergio, ai pus-o! Eu nu! Și arăt, bă, mă vede cu țigarea, bă. Hei! Hei! Aici! Hei!
Da, da ele de tine și mie de ele. Gata, nu Băi, ce? Și după mea la băi, vezi? Vezi? Hai să moră! Da, după aia mă duc acasă să vezi cum fac. Așa! Ce mă duce acolo, dar nu e marul. Apa tu, dar nu Mă stricați de cama, mă vede bătrânul! Tu, dacă stai blugii cum zic eu... Nu! Da, zeler! Zeler! Da, nu! Eu o iau de nevastă! Bine, hai pe tei! Nu contează! Și mama mare, ca pe tu cu bani! Da! Nicule! Bă, Nicule! Dar nu te-ai picat de capă! Hai, Nicule, să la mă puci tu, hai Ce potcove în pula păpuci! Au! Au! Nu spun că faci treci! Nu se mai joacă! Putai în grup, mă! Putai? Când cu mine, când cu el, mă, și cu care, mă! Asta e de Bă, poate lui! Era vestitor, bă! Gheorghe! Băi, Gheorghe! O bată pe de la România! Băi, eu nu trăzesc ca tine! Bă, trăzește-mă, că-ți permite! Mana, zi-mă! Bănuca, bă, bună! Dar-ți place cum dormi! Mă, un copil în față, mă! Dar nu mă! O, că pune în gât! Să câta melodia! Eu mor! Fraiere! Sugi! 4 stai jos! Ciolo, o sugi! 4 stai jos! Wieder ein Streit, da standst du an der Tür, wolltest zurück zu mir. Ich sagte klar, mein Schatz, und schon bei diesem Satz hätte ich wissen müssen, was ich jetzt erst wieder rausfand. Du nicht so und was du versprichst, ist wahre Liebe pur. Ich hab dir lange vertraut und das hat nicht geglaubt, was die Kinder sagen. Lass mich los, lass mich in dich allein, ich überdrück meine Tränen wieder frei zu sein. Ich kann dir nicht sagen, das weißt du auch und doch. Mamă! Ce s-a jucat? Cântă la acordeon! Jetzt tut's dir leid, okay, und alles was mal war, scheint dir durch einen Schleier, als wärst du ein Meister gewesen. Ich hab dir mein Herz geschenkt und nichts auf der Welt hat mich von dir abgelenkt. Lass mich los, lass mich in dich allein.
Maica precista, Maica precista, lin-ui lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Ia un legănel, ia un legănel, cu un copilaș în el, copilaș în el. Lin-ui lin și iarăși lin, bate vântul frunza lin, lin și iarăși lin. Copilașul când plângea, Lasă-mă! Hai că nu mai am voce! Lin și iarăși! Lasă-te! Ce-ați pițea că e mult mai mult, dar nu să știți că pune-l, dar nu mă... Nu am mai încul așa. Bă, bă, e frig, bă! Nu! Ia! Ciao, la revedere! Hai, bă, dă-i! Fac la burzunare pe asta eu. Ceau, Cosmin! Dă-i una! Nu, care vezi pe televizie aici, așa sună frumoasă. Sărățea! Bă, aici sunt de la Nicușoranu, fotosticlă. Da. Scrie acolo. Dar pune și tu să se vadă. Pușcăreașul, pușcăreașul. Homo! Mane! Ionuț! Dom să înălțăm, că-au plecat la vânătoare, dom, dom să înălțăm, să vâneze căprioare, dom, dom să înălțăm, să vâneze căprioare. Pe cine colindă? Căprioare din pielea lor, dom, dom să înălțăm, ați vânat un iernurar, dom, dom să înălțăm, ați vânat un iernurar, dom, dom să înălțăm, dom, dom să înălțăm, dom, dom să înălțăm, dom, Băi, eu tot își vreau murături. Și eu. Bă, ce murăturile? Eu! Cine bea tu? Pune-le la tot să mă lași mărul, dacă mai beau. Ce murătură? Ce țină? Murături! Fasole! Murături! Fasole! Sumoare, băi, sumoare! Să moară Victorul dacă nu vreau. Să moară acum! Să moară Victorul dacă nu vreau fasole! Ce-o vreau, Ione? Mamă, pune! Ce-o vreau! Eu vreau! Trebuie morsule să mă șovă! Băi, acriturilor, bă! Cosmin, ia de aici! Bă! Ce-mi place! Bebe! Ce? Ok, murături! Gheorghe! Murături, bă!
mănâncă? Murături! Păi are la mea aici! Are cu Adelina! La mulți ani trăiască nașul mare! O tot în concert cu noi acum. Nu! 5.000! 5.000 joaca! Numai că se uită! 5.000 facă uitați, și nu se bani! Uitați la 5.000! Eu plăsesc! Ce? Ele s-au dat 99.000 de lei! Bă, bine te plătesc! De rățele! Da, da! Nu ca viva! Nu-ți slăbețele aici, mă! Eu destul! Aici, nu vezi că se știe. Bă, amere cu murături, bă, plăcinte. Mai vrei? Eu ce-ți faci la Spune! Sună dacă mă iubesc, sună dacă mă doresc, sună dacă ții la mine, sună și va fi bine. Sună dacă mă iubesc, sună dacă mă doresc, sună dacă ții la mine, sună și va fi bine. Te voi uita, te voi aștepta. Cine bă? Maria! Noi Maria lui Tolomei. Ăla e Tolomei? Marie! Cine ați ăștia? Nu, Ileana! Băi, ală băchița am opiniune. Ajunge ăștia vă să ba piciorul. Băi, acritură. Dacă o sărut pe una, acum creapă. De ce nu sun? Sună dacă ții la mine, sună și va fi. Sunt copil, veni, n-accepta, nu mai sta. Sunt acolo, vișa mea, miște greu. Hai, vecino! Sunt eu. Orice-ar fi, într-o zi, sunt copil, veni, n-accepta, nu mai sta. Sunt acolo, vișa mea, miște greu. Mereu, tot ce fac sunt eu. Sună dacă mă iubesc, sună dacă mă doresc, sună dacă ții la mine, sună și va fi bine. Sună dacă mă iubesc, Celularul, unde? sună dacă ții la mine, sună și va fi bine. Că uite aici, vine la... Bă, bine! La fel și de asta nu mai spune că e nașpa. E foarte logic, tautologic. Trebuie vorbind de psihologi, sunt livă să Sunt prea repede, vorbim de mică. ce vreau. Încerc ce dorești, trupul tău este să te miști. Încearcă să te distrezi. Partiserica, nu Ramona. Ce dorești, trupul tău este să te miști. Da, și să rămâne aici, ca nebună. Brune fost! Nu mă, 12 minute pe celular! Da, să mă apura după mă lovesc, era... De la capătul ei, ești liber să faci tot ceea ce vrei. Ei, iau, bă! Îi punea aici cum se încalță. Vezi? Bă, cum? Am cu 10 ani. Bă, cum îmbătrânești, eu încep să cunosc și cucoanele. Bătrân cu mingea. Cu mingea în frunte. Când boierii nu se acasă, dom, să înălțăm. Când boierii nu se acasă, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Ca pleca la vânătoare, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat, dom, să înălțăm. Au vânat un iepuraș, dom, să înălțăm.
Au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Să facă din pielea lui, dom, dom, să înălțăm. Vezi mânt frumos, domnul, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm. Hai! Asta era la triumf, tu știi. Au fost mai multe bucate cu conținut. Bă, uite-te la păr, după aia. Așa, așa. Simpson! Cheșcă-te! Uite o muzică. Eu beau suc de roșii. De roșii. Suc de roșii beau. Bulion! Dar nu e roșii, tu ăla-i de struguri. Mănâncă? Mami, adu-mi așa. Dar era și... N-am mă. Ia-i țiga. Ia pe la tot la ușă. Nu asta, joacă. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat, dom, dom, să înălțăm. Au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. S-a vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm. Să facă din blana lui, dom, dom, să înălțăm. Veșmânt frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Veșmânt frumos Domnului, dom, dom, să Dar nu plânge, bă, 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 eu pare că sunt mult. Ok, albaștri, vreau să vedeți. Alu vecina. Ca o cheia cu cineva. Hai, ne dai nouă, unul mie, unul lui. Bine! Hai, dă-i nouă. Aparatul ăla, bă, lasă pe vecina acum. Ce? Facerea mălaică? Ce-am mălaică cu cruz? Asta se ție de bine. Au, ia că se ție de bine acolo, de picioare de Anca.